Salutare și bun venit la un nou video aici pe canalul E-Tronic. Avem o mică situație cu această mașină care, deși are o baterie relativ bună și destul de nouă, la fiecare o zi jumate, clientul rămâne fără curent și nu mai poate porni mașina. Mai mult ca sigur, există un consumator pe această mașină și încercăm să îl depistăm. Iar dacă ne urcăm la bordul mașinii, mașina este, bineînțeles, fără cheie în contact și stă de aproximativ 2 ore nemișcată în acest loc. Așa că o să pornim camera cu termoviziune și o să facem o scanare prin bordul mașinii să vedem dacă există diferențe mari de temperatură. Diferențe mari de temperatură vor însemna și ne vor arăta că există un consumator ascuns pe această mașină. Iar dacă putem observa, pe consola centrală avem undeva la 20-21 de grade, adică exact acolo în locul ăla unde este DVD player-ul sau acea navigație. Da? Deci totul este rece. Dacă mergem în partea dreaptă, avem 14 grade, 13 grade în acel loc. Chiar la mijloc, între ceasuri, avem 15 grade, iar aici avem 20 de grade, ceea ce este destul de suspect. Ok, deci se pare că am depistat problema pentru că acest fir trebuie deconectat. Pentru că navigația deja comanda de pe CAN la acest model și scrie pe acest fir, deci se pare că nu a fost montat corect. Iar în acest moment, navigația cu cheia sclasă din contact întrerupe orice sursă de alimentare. Am revenit la mașină după aproximativ 30 de minute. Facem un nou test ca să confirmăm reparația și, după cum se poate vedea, avem o temperatură constantă și normală pe tot planșeul bordului. Așadar, o problemă de altfel greu de soluționat fără această tehnologie, mult mai rapid, mult mai sigur și simplu, bineînțeles. Camera cu termoviziune TC001 pe care am folosit-o eu aici, dar și alte camere cu termoviziune, le găsiți, bineînțeles, pe site-ul etronic.ro. Mersi că ne-ați urmărit, ne vedem data viitoare și spor la diagnoze. Salutări!